plângeau, toți rugau. Multe mame care s-au dus fecioare la luptă, multe femei gravide care au rămas singure, fără bărbați. Ce înseamnă pentru tine copilul ăsta care l-ai? Nu a fost el, mă duceam și el la armată. Ești gata să lupți pentru țară? Soțul n-a salvat. Îți dorești să se întâlnească înapoi cu soțul? Și el o să rămână aici și tu pleci? Da, altfel multe familii. E frică. Pleci din țară, leși soțul, iei copilul cu tine și pleci. Și casă închiriată cu tot și am dobit noi să economisim. Am vrut copilul la școală, toți noi îl pregătim de școală, de limbă să învețe. I-ați pregătit lucruri pentru școală, ați luat ghiozdan și lucruri necesare? Noi la toamnă trebuie să-l trec. Avem planuri. Și o să... Ne-am gândit ca să se întâmple așa ceva, așa să înceapă în adevărat să împuște cu rachete. Terorii la Dumnezeu, perioada asta. În fiecare zi, Doamne, numai nu copilul. La ora 5 dimineața a început a împușca pe aeropoarte ruși, primi, ucraineni și a pus să strălească să nu nimerește în clădire noapte. Pe urmă i-a început prin aer, vertolioate, samolioate, străbite. Și a noștri, ucrainii, au început să rachetele să le împuște, să nu nimerească în casă, să rămână s-au primit să au nimerit. Grămadă de stecuri, balcoanele stricate, primul etaj, fereastră stricată și preama de peretele se vede și în partea Se vede înăuntru, da. Da. E foarte strașnic, e împușcă, intră cu tancurile, o mărți peste o mașină, omul scăpat. Deci unde locuiați voi? În Kiev, când s-a început tătaia asta, s-a început în Kiev. Eu am început să împuște unde sunt la Ucraina avioane. Eu vă spun cinstit, am ieșit în tabă, unde e, între vagoane. Și zic Oleșca, uite, am crezut că e stele, dar acolo, mă timp cu 100 de rachete zburau. Este, știți, care ard. Da. Și ei dispare departe. Deci ai crezut că sunt stele, era noaptea, dar de fapt erau rachetele rușilor. Cum vezi poporul ucrainean acum în perioada asta? Cum îl simți? Îl simt ca niciodată unit. Ai stat în subsoluri de clădiri? Copilul, da. Cât timp? 2 zile am stat. Și ne rugam la armia ucrainească numai să nu-i dea drumul pe pământ. Toți plângeau, toți rugau. Multe mame care s-au dus fecioare la luptă, multe femei gravide care au rămas singure, fără bărbați, care cu 3 copii, care cu 4. Săracii vreau să treacă granița, nu puteau. Ne aflăm în vestiarul unei săli de sport, aici unde o mămică de la Kiev a venit împreună cu copilul ei, ne-a povestit cum a ajuns aici. Este o sală de sport veche, un vestiar vechi, cu toate acestea este foarte mulțumită de condițiile de aici. Satele din burete nu sunt foarte groase, dar în situația de criză în care se află, a primit lucrurile acestea ca pe o binecuvântare. Continuăm să ne rugăm pentru Ucraina, continuăm să susținem Ucraina și lucrul acesta nu-l putem face decât împreună cu dumneavoastră, împreună cu oamenii de bine care vin alături de proiectele Asociației Misionari Generația de Mână. La greu, ajutăm poporul ucrainean. Să facem binele, căci răul are cine să-l facă.